Salutare și bine ai venit la un nou videoclip cu gazda ta, Venețeanu Mihai, jucător de șah și antrenor. Ok, nu fac intro lung. Dacă te gândești să ieși din videoclip, poți să faci asta, ești liber să faci ce vrei. Uh, Încerc să fac videourile mai calitative, mă rog, hai să-ți dau un motiv bun pentru care să rămâi. Testează-ți atenția, testează-ți concentrarea măcar 2 minute și decide dacă videoul ăsta merită și e bun. Dacă merită să te uiți la el și e bun și chiar te încurajez dacă stai 2 minute sau chiar 3 minute, dacă nu ți-a plăcut să dai dislike și dacă ai și mai mult curaj să-ți lași un comentariu mai jos și să zici, bă, mie nu mi-a plăcut, fă mai bun data viitoare, că nu mă deranjează. Ba chiar m-ar ajuta să am o conversație și să știu feedback. Mă prezint repede și oricum voiam să zic că voiam să, nu știu, până la urmă îmi pasă mai mult să crească canalul și să cresc eu ca persoană, să pot să reproduc ce fac. Pentru că mi-am dat seama că nu am deslușit algoritmul și adică un video performează bine, altul performează rău și am încercat să copiez să fie exact la fel un video cu celălalt video, dar se pare că nu e chiar așa. În fine, irelevant. Deci mă numesc Venețeanu Mihai, sunt din Târgoviște, am 23 de ani și am Elo la șah clasic 2100 și online pe chess.com 2500 la Blitz, Rapid și Bullet. Ok, hai să fac imaginea mică, continuăm cu seria de partide pierdute și vreau să vă arăt niște poze din 2023, ok, prin ianuarie-februarie, ok, și mai aveam așa, aveam părul lung și era iarnă aproximativ și mă rog, nu era chiar de la același turneu pe care o să vi-l arăt acum, dar pozele astea sunt din ianuarie, februarie și decembrie. Și aici jucasem un turneu la Urzicene, așa arătam, aveam părul lung. Ăsta sunt eu, luasem un premiu, nu mai știu ce loc luasem. În fine, și hai să trecem direct la partidă. Deci nu sunt pozele de la turneul ăsta din februarie, dar sunt pozele pe care le-am găsit de acum 2 ani, din 2023, sau o să facă chiar 3 ani, în 2026 iarnă. În fine, nu contează, irelevant. Deci vreau să vă arăt aici partida jucată între Knejev și cu mine la campionatul Capitalei în București 2023. Am jucat-o în ultima rundă, a fost bătaia pentru locul întâi și am fost ambițios. Uh, Bine, a fost și o chestie ciudată, a fost ceva ciudat și nu vreau să intru în detalii să dezgrop morți, dar a fost foarte urât ce s-a întâmplat înainte și după aia și am fost foarte încărcat emoțional. Chiar am zis după partidă, după ce am pierdut, că mă las de șah, efectiv. Um, da, după cum vedeți, se pare că nu m-am lăsat. Mă rog, Nejev, probabil ați auzit de el, a fost probabil campion național de multe ori la categorie de vârstă. Um, Doar ca să mă laud puțin, am o victorie cu el așa clasic, în fine, nu contează. Doar ca să mă simt un pic mai bine. Hai să vă arăt partida și hai să întorc tabla să vedeți greșelile. Cum v-am învățat până acum, diferența aproape 250 de elo, dar na. A fost partida asta și încă una pe care am pierdut-o cu un maestru internațional, Tom Aradu, foarte puternic jucător și toată stima și tot respectul față de el și cu el am o victorie la șah rapid, la șah rapid. Da. Oricum nu poți să ai victorii fără un pic de noroc. Da, dar na. Contează și munca. Deci ce e aici în partidă? Este apărarea siciliană și e varianta, cum se numește în engleză, canal attack, cum zicea Gadmator, nebun pe 5 șah și am blocat cu nebunul. Acum dacă e să mă întorc puțin, desigur că există și să bați cu calul sau albul poate să joace C4, poate să joace A4, poate să joace cal C3, poate să joace o mulțime de lucruri. În fine, nu o să intrăm prea mult în detalii, dar dacă ar fi să recomand ceva la câștig, mai e și calea, cum am zis mai devreme, calea la D7, e interesantă, puteți să o învățați. Sau să o înveți dacă e să vorbesc la singular. Cal C6, turne 1, cal F6, C3. Am rejucat varianta asta recent, acum în 2025, aproape o lună, acum 2 săptămâni. Și am câștigat partida, am învățat multe chestii din partida asta. Asta se joacă natural, clasic. Și acum ați văzut când am jucat, mi-a jucat adversarul meu A3, acum la ultimul turneu la București. Cum se numește? Bitcoin Open și am jucat cu crucerul Uceanu. Așa. Foarte bun și băiatul și dacă se uită, îl salut. Dar oricum vă salut pe toți. Dar A3 nu e atât de bună pentru că mă invită la B5, B4. În fine, calbe la D2 să-mi schimbe calul activ, are logic, are sens, deci centrul este închis, sau mă rog, da, e închis, este piept la piept.
Asta are foarte mult sens cal de 2 și să bată cu nebunul, că trebuie să... N-are nicio logică să bată cu altceva. Nu poate să bată cu calul că pierde pionul, cu dama o să blocheze nebunul, deci cu nebunul bate. Nebunul e 7 cea mai rațională mutare și după aia să fac rocada mică, să mă grăbesc cu dezvoltarea. Atunci C1 pune tura pe o coloană deschisă, ok? Și acum, după ce am făcut rocada, să duc regele în siguranță. Eu sunt la mutare și trebuie să... A, nu, el e la mutare, scuze. Atunci C3, foarte interesantă varianta asta și turn fel la C8 și aici am analizat un pic recent și trebuia să joc H6, iar la G4 F6 chiar. Deci tura asta trebuie să stea aici într-un fel. Ar fi mai bine dacă stai aici. Am meditat-o, de fapt am analizat-o chiar recent cu engine și îi place poziția negrului. Deci zice că turn C3 e semi-greșeală, începe să-i placă poziția. Dacă ești turna C8 ar fi o idee. Dacă ar fi, mereu e problema cu turele, pe care tură să o pui pe o coloană semideschisă. Și aici e mai bine să pui tura din A, pentru că e mai bine să ții tura din F, logic. Dar, na, nu e atât de simplu. Și încă o chestie la H6 și mai erau niște variante. De exemplu, A3, turna C8, turn de 3, nebun de 8. Uite, încă o idee strategică. Tragi nebunul și poți să-l duci pe flancul damei. Dar hai să vedem care era ideea albului, ideea lui Vladimir. A3, ok, aici trebuia să joc direct B5. Probabil și A3 înceată mutarea, dar îl înțeleg într-un fel că voia să prevină, la turn de 3, care e ideea lui, vrea să prevină cal B4 și la nebunia, trebuie să mute tura și obțin ceva inițiativa. Nu știu ce a juca aici, poate turn C4 și după aia turna C8. La prima vedere, mă rog, poate trebuie să vin și cu dama și chestii. Da, controlez coloana C și joc pe flancul damei. Și am vrut să previn asta cu A3, dar aici trebuie să profit de momentul ăsta B5 și am analizat un pic dama E2, B4, bătaie și iau cu calul și e ok. Ba chiar începe să-mi placă poziția negrului, mă scuzați că am emoții. De ce am emoții? Complicat, o să vă povestesc în câteva zile, peste o săptămână, sunt un cam emotiv și ce pot să vă zic doar că m-am uitat de videouri, o grămadă de videouri cu Daniel Naroditski și în fine, cred că știți, ați auzit de veștile în ultimul timp și te afectează emoțional, în fine. A6, mutare slabă pentru că pierd timp, turn de 3 și acum aș execute ideea, turn de 3 să supraapere pionul ca să elibereze calul, să-l miște și după aia să dea drumul la avalanșă de pioni, să vină spre regele meu. Este chestia cea mai logică pentru care pionul ăsta cel mai avansat și vrea să mă atace pe flancul regelui. Dar și încă o chestie ce mi-am adus aminte, că voiam să zic pentru început, că nu dezlușisem algoritmul, adică algoritmul pe YouTube, când promovează unele videouri, când nu. Dar și asta e o mutare cam slabă, dar până la urmă voiam să zic ca o concluzie, cel mai bine e să faci videouri calitative. Deci asta o să mă străduiesc să fac. H4 dă drumul la avansul de pioni și aici trebuie să joc nebunia la H4, dar deja are un plus pe egal. În fine, nu o să mai analizez ca să fac video mai scurt. Cal H2 nu este chiar cea mai bună, că aici turne la E3 era cu plus pe egal și am văzut eu că după aia pregătești imediat să vină cu cealaltă tură. Și tura asta să stea aici. Sau dacă joacă G4, nebunia la H4 e o gafă, pentru că are G5 și vine cu dama și e GG. Hai să vedem partida. Cal H2, nebunia la H4 asta e gafă. Singura mutare pentru să păstreze plus pe egal sau aproape egalitate, rege H8 este singura mutare pentru o evaluare decentă. Dacă joc altceva, cum am analizat eu cu engine, a doua mutare de engine e plus 1 pentru alt și a treia mutare e aproape plus 2 sau plus 1,5. Deci asta, rege H8 era singura mutare aici, la analiză, și după aia, probabil că ar fi continuat turnul la E3, astea sunt cele mai bune mutări de calculator. Damă G8, uite ce idee interesantă, foarte, foarte șmecher, ca în apărarea franceză. Când joci H6 și pui dama pe H7, dai regele la o parte, nu m-aș fi gândit la asta nici într-un milion de ani. Efectiv, dar am mai văzut poziții de genul în apărarea franceză, apropo. Și ia uite ce variantă dădea engine-ul, să dea pionul pe D4 să ia aici, cal F5 și pare că i-am prins tura, dar are G4, damă G6 și aici anulat G4 asta e gafă, că am damă G6 și trebuie să dea calitatea. E clar, 100%. Și dar la H5 iau tura, da, trebuie să dea calitatea urât. Iar aici trebuie să joace turn F3
și măcar dă calitatea mai bine într-un fel, cu ceva amenințări. Ca F3 și B5 chiar e egalitate. Sau F4 cu egalitate. Arată engine-ul și o poziție crazy, complicată, are compensație pentru material. Na, aici dau pionul înapoi doar ca să câștig dama, dar în fine iarăși e analiză și nu vreau să aglomerez prea mult videoclipul. Deci hai să vedem, am jucat nebunia la H4, o gafă urâtă, pentru că dama H5 vine cu tempo, nebun G5, F4 și asta e slabă, pion la G6 atac dama, nebun H4, G3 și-a pus toți pionii pe negru, am zis măcar că îi pun pionii pe negru, dar na, sunt complet pierdut aici, dama aia la H6 și urmează cal G4 și e GG, efectiv, nebun F8, dama H3, aici trebuia măcar nebun G7 să joc, iar la cal G4 nu știu ce să joc. Camență cal F6, foarte, foarte dur și aici da, mă rog, o să păstrăm dar oricum trebuie să joc nebun G7. Stai să vedem. Da, nu știu, recomandă un turn C7. Uh, Știu că era ceva cu F5 la un moment dat. A5, nu știu, și după aia poate B5, B4. Da. Dar ideea e să țin dama aici pe D8 și o să vezi de ce. Ia să vedem de ce. Dama H3, dama B6, gafă. Pentru că acum dama nu mai e aici. Cal G4, nebun G7, logic, pentru că amenință cal F6 și dama lui mă face praf. Da, deci am pierdut rău și am avut o grămadă de emoții în 2023, mi-am aduc aminte în februarie, pe 5 februarie s-a jucat, era iarnă, ultima rundă de la campionatul capitalei eu aveam undeva la 5 puncte din 6 că am pierdut o partidă, iar Nejev avea 5 puncte jumate și voiam să câștig partida cu negru, dar sigur că nu trebuia să joc așa, trebuia să joc pe la început altfel cu flancul damei clar sau un pion la H6 și pion la F6 sau asta cu rege H8, damă G8 și damă H7. Ideea era că dacă îl băteam pe adversarul meu, cel cu albul, făceam 6 puncte și luam locul întâi, da, în fine. În fine. Și aici nu mai am ce să fac efectiv. De ce nu mai am ce să fac? Că dacă joc, de exemplu, damă de 8, dar asta ar trebui să încerc, o să joace damă H4 și rege G2 și turn H1, cum s-a întâmplat și în partidă, dar eu m-am dus să iau pionul și am zis că poate îl păcălesc, dar nu păcălești pe nimeni aici. Rege G2 și amenință turn H1 și măcar aici de aș fi încercat. Damă de 8 e singura doar ca să dau calul și să iau pionul, dar sunt complet pierdut și acolo. Și am încercat E5, mi-a luat pionul pur și simplu și am cedat pentru că nu mai am nimic. Dacă plec din cal, dau un exemplu, poate să joace turn H1 și nu ai nicio apărare. Efectiv, zero apărare pentru rege și da, cel mai trist, cel mai urât, mi se pare că ieșisem pe locul 6 sau da, și cred că s-au dat 5 premii și n-am luat niciun premiu. Da, dureros, urât, da, ce să faci, așa e șahul, brutal, foarte brutal. Și mă rog, când o să ajung la litera T, la alfabet, că e seria asta cu partide pierdute, o să vă arăt și partida împotriva lui Toma Radu, maestru internațional, cum am pierdut-o și pe aia și aia a fost brutală, că practic am jucat de 2 ori la prima masă. Am jucat de 2 ori la prima masă și începusem greu turneul. Știu că eram într-o perioadă mai dificilă, acum s-a terminat partida. Probabil, nu știu cât de multă lume o să se uite la videoclip. Cei care v-ați pierdut interesul, v-ați plictisit, mă rog, ați ieșit deja. Cei care ați văzut partida și puteți să ieșiți. Poate doar o să mai împărtășesc niște amintiri. Era o perioadă extrem de grea când am jucat turneul, campionatul capitalei. Deci acum se fac aproape 3 ani. Um, și eram în anul al 3-lea de facultate și um, eram în sesiune și jucam turneul ăsta în același timp, aveam examene la facultate și eram foarte stresat, obosit, stresat și am avut o perioadă extrem de dificilă pentru că mă certasem și mi-asum într-un fel responsabilitatea. Am avut niște conflicte cu colegii de clasă, din grupă. Nu o să intru prea mult în detalii. Probabil că au greșit și ei, probabil că am greșit și eu oricum mi-asum responsabilitatea. Pe scurt, ca să fac o idee, dacă tot am adus aminte, am greșit că nu prea învățasem anul acela și la început și mă duruse foarte tare un examen picat, o restanță. Că era și erau și prostiile cu New Year's Revolution, să-ți setezi obiectivele
și îmi setasem niște obiective foarte înalte, inimaginabile și nu doar și pe șah și pe facultate și să iau bursă de merit la facultate. Eu care de-abia eram, să zic așa, o neglijasem facultatea, făcusem niște sacrificii ca să mă pregătesc la șah. Și am picat examenul ăsta la o materie și am vrut să mai dau o dată în aceeași sesiune și să-i conving pe colegii mei să insistăm la profesor. Dar eu oricum eram bâtă și chiar prima dată când am dat examenul am reușit să fac mai bine decât în următoarele dăți. În fine, și pe scurt, am fost foarte stresat, nu puteam să dorm noaptea și eram foarte supărat, foarte emoțional, că practic picasem examenul și ne-a lăsat să mai dăm o dată, dar cu niște condiții foarte stricte, că dacă îl picăm trebuie să-l mai dăm la anul. În fine, și pe scurt, ieșise un haos, un circ și eu eram la mijloc, m-am băgat în complicații și în rahat și trebuia să o scot la capăt, dar eu am fost încăpățânat, puteam să zic, bă, am greșit sau nu știu ce, sau nu mai dau și, na, dar am învățat, am tocit timp de 4 zile sau 5 zile în continuu, zi și noapte, timp de 10 ore, 12 ore ce făceam. Mă antrenam înainte la șah și acum m-am pregătit la facultate, am lăsat deoparte și campionatul capitalei, dar m-am dus. Dar ca să înțelegeți, deci partida asta a fost pe 5 februarie, sau turneul a fost pe 5 februarie și eu încă eram în Târgoviște prin ianuarie, pe la sfârșit de ianuarie, mă pregăteam pentru școală, pentru facultate, învățam și după aia m-am dus la București și am avut examenul, l-am picat. Nu, de fapt, trebuia să-l dau a doua oră și mă pregăteam. Da, și după aia m-am dus a doua oră la București, la Cămin, stăteam la Căminul Studențesc și aveam campionatul Capitalei. Puteam să renunț, puteam să nu mă duc la campionatul Capitalei, să renunț, adică din două una. Dar am ales să merg după doi iepuri, pentru că ziceam că sunt pregătit la așa. Și mi-amintesc că jucasem prima partidă și nu mai știu, adică am câștigat prima partidă la turneul la campionatul Capitalei, dar era la un moment dat ori să fac remiză, ori să pierd și începusem să plâng, efectiv. Și încercam să-mi ascund lacrimile și emoțiile. Că eram extrem de supărat, adică începusem să plâng pentru că aveam multă presiune din spate și de la facultate, de la colegi, mă simțeam vinovat. Mă simțeam vinovat că am făcut ce nu trebuie, că m-am certat cu colegii mei și că da, și mai multe chestii de acasă și probleme de familie și așa mai departe. În fine, cam voiam să zic cam și Daniel Nărădiț a trecut prin perioade foarte, foarte dificile. Sigur că nu pot să mă compar. Nu pot să mă compar, dar așa am simțit și eu un fel de perioade tulbure și presiune. În fine, am scos-o la capăt, am picat examenul la facultate, am ratat turneul la șah și am învățat niște lecții de viață foarte importante. Și, în fine. Cam asta a fost partida, cam asta a fost videoclipul. Dacă te-ai uitat până aici, ești legendar, ești extraordinar pentru că m-ai suportat, m-ai răbdat și ai văzut și videoclipul, ai văzut și partidele. Și ce să zic? Da. Ne vedem în următorul videoclip, în următorul episodul 11. Dacă ți-a plăcut, dacă vrei să mă susții, susține-mă cum poți. Nu o să mai zic distribuie sau dă un like sau dă comentariu, fă ce simți, fă ce e nevoie sau nu știu. Dacă nu simți, nu fă nimic. Și asta am fost eu. Ne vedem data viitoare și la revedere. Ai grijă de tine. Pa, pa.